The last one was the Roman Empire. Și ultimul este Imperiul Roman. And now, according to Bible prophecy, Și acum, în conformitate cu prorocia that biblică, Roman Empire must come back into existence again. conform acestei profeții biblice, acest Imperiu Roman trebuie să vină la viață din nou. And this goes back to 1957, Și aceasta ne duce înapoi la when in 1957, the Vatican, Când la the Vatican, three heads of state signed the contract. 3 șefi de stat au semnat contractele de la Lateran. Italy, France, Adenauer, Germany signed in the Italia, Vatican. Franța și Germania, Adenauer din partea Germaniei. The uniting of Europe. Atunci a început această unire a And Europei. now we have 28 countries, Și acum avem 28 de țări and 6 more are invited. și alte 6 sunt invitate. But the big problem in Ukraine is Dar marea problemă în Ucraina este that West Ukraine is Roman Catholic, partea de vest este romano-catolică, East Ukraine is Russian Orthodox. iar partea de est este ortodox rusă. And now this Roman Catholic part joins the European Union. Și acum partea aceasta romano-catolică se unește cu Europa. And Russia cannot agree to that. Și Rusia nu poate fi de acord cu așa ceva. So, but I don't want to involve in politics. Dar eu nu vreau să mă implic în politică. The dividing line, Pentru că vezi linia de despărțire. because Russia remains the biggest country on this continent, Pentru că Rusia este țara cea mai mare de pe continent, 7,000 kilometers, 7.000 de kilometri, and Russia wants to be one of the world powers. și Rusia vrea să fie una din puterile And they lumii. will come to be so furious against the European Union Și ea va deveni atât de furioasă împotriva Uniunii Europene that one day they will react. și într-o zi ei vor reacționa. Yes. As we see, they already have. Vedem că deja ei au început but să not in reacționeze, full. dar nu în deplină putere. Yeah. That means that bad things are going to come. Yes. Asta înseamnă că lucruri rele vor veni, America da, sigur. will get it. and America și-o va primi, Europe, partea ei, especially Rome, will get it. Roma, Yeah. în special, Europa, în special Roma, și va Yeah. primi. So you say that the actual Roman Empire is the European Union. Credeți că Uniunea Europeană este vechiul Imperiu Roman? Da, desigur, Absolutely. It absolut da. started in the year 63 before Christ, A început în 63 înainte de Hristos and from 31 before Christ, și din 31 înainte de Hristos, all of Palestine was the Roman Empire. toată Palestina făcea parte din Imperiul Even the Roman. Apostle Paul was born a Roman citizen. Chiar și Apostolul Pavel s-a născut ca cetățean roman. So this empire comes back into existence now. Și acest Imperiu Roman revine la viață acum.